Bine v-am regăsit, dragi prieteni. Ieri m-a întrebat cineva și m-a și provocat să scriu un articol. Da, Vasile, de ce nu zici nimic despre frații Tate? Ții cu globaliștii americani? Păi nu țin cu globaliștii americani și cred că în ceea ce s-a întâmplat în cazul fraților Tate, cu ridicarea restricțiilor de călătorie, adică eliberarea lor, pentru că nimeni nu mai crede că frații Tate se vor întoarce în România, să fim serioși. Cred că aceasta este o foarte mare mizerie româno-americană sau americano-română, luați-o cum vreți. El l-am și văzut pe președintele Trump că făcea pe niznaiu, el nu știa nimic despre frații Tate, se spăla pe mâini precum Pilat din Pont. Desigur, presa din Statele Unite și nu numai, din Marea Britanie și din celelalte țări ale lumii libere care au scris despre acest subiect sunt foarte revoltați despre eliberarea fraților Tate, despre autoritățile române de paie, dar mai ales despre leadership-ul american care a făcut asemenea presiuni încât statul român a cedat. Nu știm încă de unde. Eu cred că nu este vorba despre parchet, eu cred că este vorba despre o implicare politică și atunci mult iubitul nostru ministru de externe și minister de externe condus de Emil Hurezeanu s-a făcut de mare cacao, după părerea mea, și după un asemenea scandal ar trebui să-și dea demisia dacă el stă în spatele acestei mizerii care s-a făcut, aceste umilințe care s-a adus poporului român. Vorbim despre 34 de persoane, totuși, de 34 de femei care au fost supuse unor abuzuri foarte oribile. Și, așa cum spuneam, cineva din România, la un moment dat, va trebui să-și asume furia și oprobiul publicului și cine va fi oare, pentru că alegerile sunt peste mai puțin de 3 luni, nu? Mai avem 2 luni jumate până la, mai puțin de 2 luni jumate, 2 luni și o săptămână până la alegerile, până la primul rând de alegeri. În orice caz, atât imaginea Statelor Unite ale Americii, cât și cea a României au de suferit groaznic. De autorități nu mai zic nimic. Pentru că dacă s-au făcut presiuni politice la parchet, așa cum cred eu că s-au făcut, lucrurile sunt și mai grave. Aici ar trebui să-și asume Ministerul de Externe dacă a făcut o asemenea concesie. L-am simpatizat foarte mult pe ministrul de Externe Emil Hurezeanu, dar dacă au făcut o asemenea concesie americanilor, ar trebui să-și dea demisia. Din păcate, suveraniștii, după tot acest episod nefast, vor putea să spună mulțumiți, iată, România, colonia cea mai îndepărtată și nesemnificativă a Statelor Unite ale Americii, a sărit umilă să execute porunca administrației Trump. Administrație despre care niciodată nu m-am ferit să spun că este una de extrema dreaptă, adică una fascistă. Suntem sclavii Occidentului, numai că Trump ăsta și acoliții lui sunt din aceeași tagmă cu extremiștii de dreapta români, de asta uită să ne spună cei care strigă atât de zgomotos că suntem sclavii Occidentului. Adică georgeștii, ceilalți fasciști, de data aceasta fasciștii din România. Am și eu așadar niște întrebări pentru fasciștii din România, pentru georgești. Cum vi se pare eliberarea fraților violatori Tate la îndemnul iubiților voștri trompetari cu care vreți să faceți alianțe și cărora le cereți să vă salveze în ultimul timp? Cele 34 de femei abuzate nu sunt și ele parte din poporul suveranist român? Și mai am o întrebare, dacă știați că Călin Georgescu i-a cerut bani lui Frank Timiș în schimbul minelor de aur românești care ar fi urmat să fie date
investitorilor străini. Nu suntem noi cumva ipocriți și rudimentari să nu înțelegem cum vine asta? Și acum o să trecem la subiectele importante ale analizei noastre de astăzi, care sunt declarațiile lui Putin, semnalează că Rusia nu va face concesii teritoriale, spun cercetătorii de la Institutul pentru Studiul Războiului. Trump crede că războiul din Ucraina se va termina curând sau niciodată, asta după ce ne spunea că se va termina în 24 de ore de la sosirea lui la Casa Albă. Trump nu crede că Putin poate rupe acordul de pace. Cam naiv acest Trump. Discutăm și despre pierderile rusești în Ucraina în ziua 1101 a războiului și despre hărțile analiștilor de la Institutul pentru Studiul Războiului și Deep State. Și acum vom începe cu prima informație și anume, hai să mergem pe naivitatea că Trump nu crede că Putin poate rupe acordul de pace. Hai să vedem ce zice Trump. Președintele american Donald Trump a spus că nu crede că dictatorul rus, Vladimir Putin, va încălca un acord de pace care ar putea fi încheiat pentru a pune capăt războiului din Ucraina. El a spus acest lucru în cadrul unei întâlniri cu premierul britanic Keir Starmer, joi 27 februarie, și în momentul în care a fost întrebat dacă Trump crede că Putin va rămâne de acord, va rămâne în acordul de pace care ar putea fi încheiat pentru oprirea războiului din Ucraina, președintele Statelor Unite a răspuns: cred că se va ține de cuvânt. Am vorbit cu el, îl cunosc de mult timp. Da, păi, probabil că sunteți din aceeași tagmă, ca să nu specule și să zic că Krasnov, că agentul Krasnov, niște mizeri care circulă pe internet de la un fost șef de informații din Kazahstan. Probabil că vrea ăla să-și facă puțină reclamă, așa, de-aia a zis despre Trump că a fost agent KGB, alias Krasnov. Trump a descris de asemenea modul în care el și Putin au fost forțați să îndure conspirația rusă, referindu-se la investigația asupra modului în care Rusia a intervenit în alegerile SUA din 2016 în numele republicanului. Păi da, l-a ajutat. Rusia l-a ajutat să devină, în primul mandat, președinte. Rusia a ajutat în ghilimele și Marea Britanie să iasă din Uniunea Europeană, a ajutat la Brexit, a pus umărul. Este demonstrat acest lucru. Trump mai zice: îl cunosc de multă vreme și nu cred că are de gând să-și încalce cuvântul. Când încheiem o înțelegere, cred că acordul se va îndeplini, a adăugat acesta. Cam naiv acest Donald Trump, după părerea mea. Declarațiile lui Putin semnalează că Rusia nu va face concesii teritoriale, spun analiștii Institutului pentru Studiul Războiului. Și aici, acest articol scris de cei de la Institutul pentru Studiul Războiului, declarațiile președintelui rus Vladimir Putin și ale oficialilor de la Kremlin semnalează faptul că Rusia menține ambițiile teritoriale maximaliste și nu este dispusă să facă concesii teritoriale. A pornit centrala pe gaz, că n-am pe cărbune, dar se aude că e frig afară. Analiștii spun că președintele rus Vladimir Putin și oficialii ruși continuă să respingă termenii de negociere propuși de către Statele Unite și să solicite Ucrainei să renunțe la teritoriile pe care Rusia nu le ocupă. Cum vine asta? Adică să renunțe la teritoriile pe care nu le ocupă Rusia fără război. Vise umede ale lui Putin și ale lui, ăla cum îl cheamă, Dmitri Peșcov, l-am văzut ieri spunând chestia asta, în numele marelui maestru, ministrul de externe Sergei Lavrov.
În discursul său adresat Consiliului de Conducere al Serviciului Federal de Securitate din 27 februarie, Putin a spus că Rusia va continua să consolideze operațiunile FSB în Donbass și așa numita Novorassia. Da, a fost la întâlnire între securiști cu foști colegi, mai tineri, și au pus la cale lumea. Că asta fac rușii, de fapt. Ei nu se satură niciodată de teritoriul pe care îl ocupă, nu le ajunge și vor până la Lisabona. Pe 27 februarie, purtătorul de cuvânt al Kremlinului, Dmitri Peskov, a declarat de asemenea că Donbass și Novorassia sunt parte integrantă a Rusiei. Peskov, așa îi spun eu Peskov, că el de fapt e Peskov, dar e Peskov, așa e mai frumos. Pelicanul, ar trebui să-i spun, că așa vorbește precum un pelican, așa, că parcă în continuu doarme omul, așa vorbește. Revizuirea subliniază că Putin și alți oficiali au definit anterior așa numita Novorassia ca fiind întregul est și sud al Ucrainei, inclusiv regiunile Harkiv, Dnepropetrovsk, Odessa și Nikolaiv. Deci rușii vor până la gurile Dunării, adică vor și Odessa, vor să taie toată ieșirea la mare a ucrainenilor, ca să înțelegeți, patrioților, suveraniștilor, ce vor rușii. Deși granițele exacte ale acestea sunt disputate chiar și între ultranaționaliștii ruși. Da. Putin a cerut anterior Ucrainei să predea regiunile Donetsk, Lugansk, Herson și Zaporojie, deși trupele ruse n-au ocupat părți semnificative din regiunile Donetsk, Herson și Zaporojie. Deci, comic acest Putin. Putin și alți oficiali ruși au indicat în mod regulat că urmăresc câștiguri teritoriale dincolo de granițele administrative ale acestor 4 regiuni ocupate ilegal. Noile declarații oficiale ale Rusiei că regiunea fictivă Novorassia face parte din Rusia indică faptul că Putin își menține ambițiile teritoriale maximaliste și nu este dispus să facă concesii teritoriale. Revista subliniază că trupele ruse ocupă acum o mică parte din regiunea Harkiv, din regiunea Nikolaiv și încearcă să avanseze spre granița cu regiunea Dnepropetrovsk, iar Kremlinul ar putea folosi ocuparea de către Rusia a unui teritoriu limitat în aceste zone ca un fals pretext pentru a cere Ucrainei să renunțe și la mai mult teritoriu. Vise umede, așa cum spuneam. Bun, nu mai intrăm în detalii mai multe despre acest subiect pentru că nu terminăm niciodată. Trump crede că războiul din Ucraina se va termina curând sau niciodată. Drăguț, nu? Iată-l pe trompetar, în stilul său caracteristic, l-am și văzut, el l-a primit pe Keir Starmer la Washington, la Casa Albă, și mi s-a părut foarte amuzant când el o tot ține pe aia cu 350 de miliarde datoria Ucrainei, când i s-a spus de multe ori că Ucraina datorează 100 și ceva de miliarde, și o ține pe aia cu Uniunea Europeană, că vai de mine, că Uniunea Europeană ne vrea răul și Uniunea Europeană a fost creată pentru distrugerea Statelor Unite ale Americii. Serios? Cineva ar trebui să-i spună bombalăului ăsta că Uniunea Europeană a fost creată exact după același model în care a fost creat și Statele Unite. Au fost create Statele Unite ale Americii, oameni buni. Și ăsta trâmbițează prostiile astea, trompetează tâmpeniile astea. Și foarte mulți oameni sunt de acord cu el. Aici e culmea ironiei. Făcea și pe prostul ieri că, vai de mine, nu știa nimic. Făcea pe Niznaiu că el nu știa absolut nimic despre frații Tate că au sosit în Florida. În schimb, ați văzut guvernatorul statului Florida ce a spus. Că nu sunt bineveniți, că normal, astfel de panorame nu are nevoie nimeni de astfel de panorame. Inclusiv Keir Starmer, premierul britanic, a spus: sunt cetățenii noștri, vrem să îi luăm înapoi. Se bage la pușcărie, că și acolo au 4 plângeri penale. Și acolo au abuzat femei. Și zevzecul ăsta nu știa nimic. Pe bune. Sictir, măi, Trump, știai. Oamenii tăi au făcut presiuni pe România să-l trimită.
președintele american Donald Trump a declarat că discuțiile de pace pentru a pune capăt războiului Rusiei împotriva Ucrainei progresează rapid. Să vedem noi ce rapid va progresa. Sursa Trump, declarând într-o conferință de presă comună cu premierul britanic Keir Starmer, de care vă spuneam mai înainte. Am avut conversații telefonice cu Putin și Zelensky și echipa noastră a discutat cu secretarul general al NATO pentru a opri acest război. Cred că avem progrese bune, ne îndreptăm în direcția bună. Cred că ori se va întâmpla foarte repede, ori nu se va întâmpla niciodată. Ce drăguț din partea lui, nu? Deci, alba-neagră, politică. El a spus că se lucrează pentru a pune capăt acestui război. Trump a adăugat că următorul pas către o reglementare pașnică în Ucraina ar trebui să fie încetarea focului și, potrivit președintelui american, acesta ar putea fi realizat rapid. Rapid sau niciodată, nu? Cum vine asta? Bun. Și acum trecem la... Să vedem despre ce e vorba. În ziua 1101 a războiului din Ucraina, vorbim despre peste 1000 de soldați, pierderile rusești din Ucraina, 1060 de soldați mai precis, cifra ajung la 874.560 de militari de la începutul invaziei. O nimica toată, un mizilic, mai avem un pic și ajungem la 1.000.000. Rusia poate să suporte. Are balta pește, așa îmi spun unii putinei. Bine, domnule, să vedem cât are de mult pește. Au ajuns să aducă și din Coreea de Nord. Au adus soldați din Coreea de Nord. I-au nimicit pe primii și acum au mai adus încă 3.000, că nu le ajungeau să țină frontul la Kursk. Nicio problemă. 13 noi tancuri distruse, 17 noi blindate, 54 de piese de artilerie și un lansator de rachete. Decât atât. Și aici vedeți întreaga listă cu pierderile rusești din Ucraina. Și acum trecem la hărți, și anume la hărțile analiștilor de la Deep State, think tank-ului de la Deep State. Și o luăm așa pe săptămâni. De la începutul, ia uitați aici, la începutul februarie, 1 februarie, vorbim mai ales despre sudul zonei Pokrovsk, despre ceea ce s-a întâmplat în această zonă, în Curahove. Deci în 1, în 8, în 15, iată, în săptămâna 8-15 februarie s-au petrecut niște avansuri majore, după care vedem și aici toată bucata, toată halca asta luată până în 22 februarie, iar din 22 până în 28 au fost niște avansuri, dar destul de timide, așa cum se pot vedea. Dacă mergem mai la nord, în această zonă, spre Constantinivka, să vedem la fel din 1 februarie, 8, 15, 22 și 28, vedem că tot așa din 22 în 28 mare brânză nu s-a întâmplat pe această bucată de front. Mai la nord nici măcar atâta, din câte știu eu, din câte cunosc. Aici vedem mai bine toată zona. Foarte, foarte static și aici frontul. La sud, la fel, nu mai intrăm în detalii, mai spunem niște lucruri despre ceea ce relatează analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului, care spun că orientările Kremlinului adresate mass media de stat ruse cu privire la acoperirea recentelor întâlniri dintre SUA și Rusia indică hotărârea președintelui rus Vladimir Putin de a-l manipula pe președintele Donald Krasnov Trump și de a diviza Occidentul. Am și văzut că a reușit să facă lucrul acesta. Mi se pare că retorica lui Trump împotriva Uniunii Europene, pe care ostilizează statele europene, îi ostilizează foarte mult pe europeni,
față de America, față de ideea de America. Și nu doar pe europeni, cred că pe mai mulți, cu mai mulți se întâmplă chestia aceasta. Nu este un lucru foarte bun pentru Statele Unite, care, din momentul acesta, eu zic că va pierde leadership-ul și, mai ales, cum să spun, întâietatea cu care America avea un cuvânt de spus în ceea ce privește lumea liberă. Oamenii din lumea liberă și statele din lumea liberă stăteau și ascultau cu mare atenție ce spunea Statele Unite până acum. De acum înainte se uită la Statele Unite ale Americii, la conducerea fascistă de acolo, ca la o ciudățenie. Declarațiile delegațiilor SUA și Rusia, care s-au întâlnit la Istanbul, Turcia, pe 27 februarie, pentru a continua să discute despre relațiile diplomatice bilaterale dintre SUA și Rusia, sună astfel. Purtătorul de cuvânt al Kremlinului, Dmitri Peskov, nu Peskov, place mie să zic Pelicanu, a susținut pe 27 februarie că delegația rusă la Istanbul lucrează la dezvoltarea acordurilor la care s-a ajuns în timpul discuțiilor dintre SUA și Rusia din 18 februarie în Arabia Saudită. Și aici mai jos vedeți ce a zis TASS-ul, care este oficiosul de presă al Kremlinului. Puteți citi întregul articol din link-ul din comentarii, pentru că vă las niște link-uri în comentarii. Se pare că Kremlinul continuă să împingă Statele Unite să accepte beneficii economice care nu au legătură cu războiul din Ucraina, în schimbul concesiilor ucrainene și occidentale care sunt legate de război. Bloomberg spune treaba asta. Coreea de Nord a desfășurat recent trupe suplimentare în regiunea Kursk, ceea ce vă spuneam mai înainte, deoarece Coreea de Nord continuă să-și extindă capacitățile militare prin cooperarea cu Rusia. E vorba de până la 3000 de soldați. Și aici avem hărțile cu fronturile din Ucraina pentru data de 27 februarie. Harta generală, operațiunile ucrainene în Federația Rusă, din Kursk, vedem și harta din Kursk, care rămâne în mare parte cam aceeași. Rușii au mai cucerit niște teritorii, au mai eliberat, cum se zice, pentru că sunt teritoriile lor, niște teritorii minuscule. Avem harta Luganskului, Luhansk, cum se zice corect, harta Donetsk, unde vedem că sunt foarte multe ciocniri, majoritatea ciocnirilor sunt pe zona Donetsk. Avem Toretskul, care ieri afirma un mare influencer, ca să zic așa, care are aproape 1 milion de urmăritori, că a fost eliberat de către ucraineni. Din păcate, verificăm aici și iată, nu apare pe hărțile Institutului și nici pe hărțile celor de la Deep State nu apare ca fiind eliberat. Dar vedem că au intrat aici partea de sud și s-ar putea să aibă rușii o surpriză, o contraofensivă la Toretsk. Ar fi foarte interesant. Ca să vă și citesc ce spun cei de la Institut, forțele ruse au efectuat operațiuni ofensive lângă Toretsk și la nord de Toretsk, lângă Krymke, pe 26 și 27 februarie. Și avansuri ucrainene evaluate, imaginele geolocalizate, publicate pe 26 februarie, indică faptul că forțele ucrainene au avansat recent la sud-vestul Toretskului, aici, în zona asta unde vă spuneam. Interesant de urmărit ce se va întâmpla la Toretsk dacă reușesc o contraofensivă ucrainenii la Toretsk. Așa, în zona Pokrovsk a rămas în ultima săptămână, așa cum v-am arătat, a rămas frontul destul de stabil. În zona Curahove, aici a fost foarte, foarte fierbinte frontul și se și vede cu galben zonele pe care rușii le-au ocupat în ultimul timp. În Velika Novosilka a fost un front stabil în ultima săptămână și în zonele de sud, Zaporojie,
și Herson, fronturile sunt stabile în acest moment. Da, și cu aceasta închei acest material cu rugămintea, dacă apreciați munca mea și dacă ați găsit informații utile în acest material, să nu ezitați să dați like, share, să distribuiți acest material pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult! În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.